Prieteni, astăzi facem un daily vlog unde o să mergem la Burger King și la Spartan și o să vedem care este mai bun. Ne apropiem de Carrefour. Până ne vine meniul, acum mergem spre Carrefour ca să luăm suc. Prieteni, am luat suc și acum mergem înapoi la mâncare și am primit aici ceva de la casă, dar o să-l despachetăm mai târziu. O să despachetăm să vedem ce am primit. Ce e asta? Am primit ceva cartonașe, ceva. Nici eu nu știu ce e asta, dar mă rog. Da, e un cartonaș ceva. Așa arată și așa arată și aici. Revenim mai încolo. Ne-a ajuns meniul. Acum ne apropiem de Burger King. Acum intrăm la Burger King. Iată și meniul. Iată și comanda. Ne-am întors. Eu cred că este mai bun Spartanul. Voi cum ziceți?